Mă filmezi? Da, te filmez. Bună ziua, nou vlog după mult timp. Aoleu. De data asta pe cască. Băi, știi ce vreau să-mi cumpăr? Îmi cumpăr de la să mi-l pun la bărbie pentru casca full face. Idee bună, nu? Că aici uite cum îmi face. Pune și asta mea. Ce vă chemați? Ce dorești? În afară să mergem în casă. Mamă. Furios și iute. Încet și calm. Stai că mai reglez casca. Așa, spun și noi panta, hai să ne plimbăm un pic pe aici pe ea. La clinică, n-am mai stat pe aici, n-am mai dat și scările. Panta n-am mai dat pe de Scările? Ăla? Mă rog. L-am dat. De curând. Acum o zi sau două l-am dat. Bă! Hai să-i dăm traseu. Sau scările. Ia, hai să te filmez. Că nu am mai tot eu mult, cum așa să mă dau? În sandale se dă copilul. Raca furcă. TikTok-ul la băiatul ăsta, David underline petardier, litere mici. Și eu pe TikTok Tudor R 2 de R underline underscore, nu știu cum se zice. Bă, hai să facem mare. Hai. Am schimbat traseul, nu mai mergem. Nu mai mergem unde mai mergem. Mergem altundeva unde mergem, înțelegeți? E bun. Am făcut 21 de abonați, e crazy. Să nu vă luați de acest băiat că n-are cască. Nu înțeleg de ce nu și-a luat casca. Că e mereu cu ea, dar acum nu e. De ce nu ți-a luat, bă, casca? Ești filmat. Ești filmat. De ce nu ți-a luat casca? Negrule. Ești un nigger. Nigger boy. Dar nu mai vorbi așa cu mine, că e restricție, că eu... Da? E restricție. Să mor tu? Da. Ai? Atunci nu mai vorbesc așa. Wow! Mamă, ce frumos e, bă, băiatule! Bă, băiatule! Uite o pisică! Miau! Uite pe David! Uf, uf, uf! Hei! Eu sunt Batman. Eu sunt Batman. Hai să sărim.
Aoleu! Ăla-i tuturor. Nu știu. Trotinetă. Da, aeriu. Da, știi cât costă aia? 1300 și ține destul de mult, merge cu 25, n-ai treabă. Eu vreau să-mi iau, da? Da, mă, da, nu mai faci deloc sport. Și e mai periculoasă. Hai, drop. În șan. Oh, eu. Eu mă întreb unde mergem. Auzi, bă, țigane, unde mergem? Ce frumos schimbă de orele astea, să nu vă luați. Automobile. Du-te, bă, de aici. Pe căldura asta vrei să mergem până acolo. Bă, nici chiar, bă, că e cald. Hai undeva mai la umbră, mai să avem apă. Ba da. Păi nu, că după aia când ne întoarcem o să pleci în casă, că o să fie obosit. Vezi că filmez. Bun, deci facem o coborâre pe aici. Nu pare deloc greu, hai că... Da, de data asta sunt pe Rock Rider-ul lui David. Explore 500, nebunie. Mașane dead grip. Ce? A, vrei coata? Dar ce te cași, mă, atâta pe tine? Și asta că aia din spate de la gună e mai grea. Pare pe dracu, bă. Opa, pe vlog. Uite, mă, ia, fii atent. Mamă, ce greu a fost. Wow, i-ai dat cap. Cred că i-ai dat cap să mor. Da. Te căcai atâta pe tine. Căcăciosule. Ești un cacacios. Cacaciosule. Ești un cacacios. Uite, hai să sărim acolo. Uite acolo. Bă, mi-ai blocat furca. Nu ți-am blocat de toate, am zis să nu mai dau cap. Eu cred că pierde aer, sincer. Nu știu unde sunt, nu știu ce fac. Mamă, frumos se aude. Da, aia zic. A? Bă, tu ai fost vreodată pe acolo? Nici eu. Dacă ne pierdem, măcar suntem pe filmare. Aici suntem în Cernatul. Păi da, poate n-a fost în viața mea. Nici eu. Sau nu? Poate am fost. Poate am fost și eu cu tata cu mașina, dar nu știu, sincer. Odată în viața mea am fost. Mamă. Gropă. Au. Nu, nimic. Nici eu nu știu nimic. Nu. Unde să merg o mașină? Să vezi, ne trezim la bun loc.
Descoperim Vezi că eu știu să ajung la bun loc, vrei să descoperim mergem? părți noi din hartă. Dar zi mă, vrei să mergem la bun loc? Și bibisică. Dai leșier mă, știu zona asta. Uite, aici genie cum vii de la Poiană. Uite bă, dacă luăm tot în față, da, eu știu drumul până la bun loc, dar e mult de mers. Hai să mergem. Ba da, mă, a fost. De aici mai avem încă, cred că vreo jumătate de oră până la bun loc. Te bă, de aici, e mult de urcat. Și l-a dus și l-a întors. Nu-mi place urcarea. Păi asta zic și eu. Descurcă. Și l-a dus și l-a întors. E de urcat. Ce aici am găsit? Bă, dar nu te mai duce, bă, gata. Că deja suntem departe. Tu știi ce departe suntem acum de Precizia? Vreo 5 km. Da, mă, prostule. Și cu 5 km. Bă, da, mă. Vrei să intru pe map? Să-ți arăt? Da. Ce vreau? Dar nu știu cum să văd. Hai că nu. Intră tu. Acum urcăm pe niște scări la un cimitir. O să fie șmecher rău. Sunt mici, dar e fain rău. Nici cei care sunt din Săcele nu știu dacă cunosc zona asta, că nici eu nu o cunosc. Ăsta crede că eu cunosc pe aici, dar eu de fapt nu cunosc. Dă-i. Sau mai stai, să ne mai odihnim. Hai, vezi că aici e gard electric. Mamă, vezi că e fain rău. Ce de rahat sunt. Mamă, dar chiar sunt nasoale. Varză în beci. Vorba ta să mor eu. Ia. Sunt mult prea sus, 163 de etaje. Pe Burj Khalifa nu am chef de anturaje. Ce? Ce? Păi, dar nu știu, Gogole, pe unde mai sunt. Doar aici. Ajungem. Vrei să mergem la prima școală din Săcele? Aia, ha. Era lui tata vlogul ăsta. Dar știi că nu sunt vlogul deloc. Ba. Uite aici, drog. Dă-te. Wow! Dar nici eu n-am avut. Uite, așa mergeam. Să venim, mai coborâm o dată. Păi da, dacă venim pe aici. Stai, Gogule, că de aici nu știu. Hai, Gogule, ce spune pe aici? Pe acolo. Asta știi. Săcele. Mergeam pe aici cu tata, veneau ăia cu crosurile, să te dăm. Aici e fain să ai un cross. Sau un suron. Mie îmi plac mult suronurile. Cine mă că nu există pe aici cineva? Adică sunt oameni care stau la casă. Ba nu, să știi că nu. Stau și tineri, că faci Tineri nu, da? Tineri nu, dar bătrâni da. Bătrâni și vârstă medie. Băi, eu să mă duc de cineva. Oh, e stat, nu am bani. Nici eu. Și mă gândeam să-mi iau. Stai, că apa asta cred că-i de-aia. Dacă mă sună tata, mă moară. Păi dar eu nici nu știam de magazinul ăsta. Dar bine, eu cred că am fost în iarnă aici, nu mai țin minte. M-am stropit o coborâre. Pe unde era, bă? Uite pe aici. E ușoară. Ține de frâne. Acum ne întoarcem. Dă-i! Du-te, mă. Patinește! Bine, mă, am urcat. Bun, aici coborâm.
Îi dau a 12. Căcat. Stai, oprește. Să treacă și dăm. Dă-i. Vai de tine. Auzi, vrei să-i dăm la asfalt? Sau să ne întoarcem pe unde am venit? Eu zic sincer să-i dăm la asfalt. Nu-ți lăsa așa, sau nu știu. Nu, că se mișca. Mie mi-e sete. Tot mi-e sete. David, Am dat să culesc ceau. ce-am făcut până acum? Am fost până mobile. Asta și-am dat. Fericite. Uitați cerul, ce frumos e. Nu se vede un căcat. Dăm acum un drop. Frumos. Nebunesc. Hai să-i dau eu. Nu. Nu putem. Hai să-i dai scările, bă. Hai. Păi nu alea, bă, astea. Sau bine, hai, dă-le pe alea. Sunt sandale, bă. Nu-i tot aia. Să ne zici. Aha. Ok. Am dat cu capul în ghidon. Vezi că filmează încă. Nu, băieți, avem aici e construită. Hai mă, dă-mă un pic. Oricum, bă, trebuie să-l lipezi la loc. Cale, pici. Cachi. Ba nu, că te lipezi degetele dacă pui. S-a julit un pic de tot. Carcasa. Nu moare, dă-una. Nu are mă nimica, cât în mică. Bă, ce-am un noroc. Nu bine, încheiem și noi aici. La revedere.